Asta e cana mea de cafea. Am foarte mult de lucru și sunt foarte obosit, așa că azi nu filmez cu green screen, cu jumbo și lucrurile obișnuite. Dar asta nu înseamnă că episodul de azi nu este important. Ba, e chiar foarte important. Tratarea obiecțiilor, o artă subtilă. Ce influențează modul în care vei trata obiecția? 4 elemente. Natura produsului vândut, dacă e de valoare mare sau valoare mică. Așa cum a descoperit Neil Rackham de la creatorul metodei SPIN, de la Hathaway International, oamenii iau decizii diferit atunci când cumpără ceva de valoare mare sau de valoare mică. Achiziția de valoare mică este una impulsivă, cu decizii care se iau foarte repede și un proces de vânzare care e pe măsură, bazat pe stimularea sentimentelor, mai mult decât a logicii. Vânzarea de valoare mare este o vânzare diferită. Procesul de vânzare arată cam ca cel descris de Robert Jones. Am făcut vreo câteva filme pe tema asta anul trecut. Și atunci e foarte important să înțelegi dacă ești în scenariul 1 sau scenariul 2. Ce anume mai influențează modul în care vei trata obiecția? Când apare obiecția? Înainte sau după ce ai prezentat oferta? O obiecție care apare în procesul de vânzare prea devreme este cel mai probabil o obiecție legată de vânzător, de firmă, de brand sau o obiecție care vizează amânarea. Aici includ și situația în care prospectul nu vrea să cumpere. Deci te-a identificat, ăsta e ăla care vrea să-mi vândă ceva ce eu nu vreau să cumpăr. Și atunci obiecția ar putea fi exact asta, o respingere a vânzării. Când apare mai târziu, este după ce ai prezentat oferta, ea e mai logică și înțelegi de ce a apărut legat de oferta ta și se tratează diferit. Dar trebuie să înțelegi, e prea devreme sau e la timp. Pe urmă, rolul prospectului în procesul de achiziție. Dacă prospectul nostru cumpără pentru el sau el este decident și în bugetul lui, atunci obiecția îi se adresează, el poate adresa tot tipul de obiecții, de preț, de timp, de produs, de proces, de orice fel. Dacă avem de-a face cu un proces de vânzare la un cumpărător, organizație mai mare, atunci e probabil că prospectul nostru face parte dintr-un grup de oameni care iau decizia, e utilizator, influențator, decident economic, decident suprem, deci are un rol. De obicei oamenii respectă rolul lor, adică ei se uită privind în perspectiva lor, da, de utilizator sau de influențator, de decident economic. Și atunci obiecțiile probabil că vor veni pe canalul ăsta. Atunci când, să zicem, directorul financiar te întreabă dacă softul ERP-ul tău se poate integra cu mașinile de ambalat, e un pic ciudat, dar asta nu înseamnă că obiecția nu este validă sau nu trebuie să-i răspunzi. Trebuie doar să înțelegi de ce directorul financiar întreabă asta și nu te întreabă directorul de operațiuni. Al patrulea element, semnale de cumpărare pe care le dă prospectul. Într-un fel răspunzi la un prospect care dă semne că n-ar vrea să fie în cameră cu tine sau n-ar vrea ca tu să fii acolo. Deci unul care te respinge, și altfel răspunzi unuia care dă semnale de cumpărare. Procesul de vânzare e un proces social, adică ne uităm la interacțiune socială cu celălalt și trebuie să înțelegem ce e în mintea lui. Ne uităm la limbajul corpului, ne uităm la limbajul folosit, încercăm să înțelegem la ce se gândește, ce are în vedere. Bun, care ar fi etapele? Și ăsta e subiectul de astăzi, etapele tratării obiecțiilor. O să și desenăm, că îmi place să desenez. Prima etapă, anticiparea obiecțiilor. Când vinzi ceva, te-ai obișnuit, o să primești obiecții legate de preț, de tehnologie, de, nu știu, legate de firma ta. E o serie de obiecții pe care le primești tot timpul. Le anticipezi, pentru că sunt cele pe care le primești de obicei și vii pregătit. Apoi prevenirea obiecțiilor. Dacă am anticipat anumite obiecții și sunt aproape sigur că mi le va ridica, hai să le previn. De exemplu, dacă sunt o firmă mică și concurez de obicei cu o firmă mai mare,
clienții o să spună, ok, dar sunteți o firmă mică, de ce să nu cumpăr de la mare? Și atunci, în prezentarea mea, eu am să includ elemente care arată care sunt avantajele să comande de la o firmă mai mică față de o firmă mai mare, care sunt diferențiatorii mei. Dacă am făcut bine treaba asta, e foarte probabil că obiecția să nu mai apară. Bun, în etapa asta a apărut obiecția, da? Aici. Primul pas este recunoașterea. Când cumpărătorul obiectează, apare tensiune în relația cu vânzătorul. E o confruntare. Trebuie să liniștești asta. Poziția după care vrei să vinzi nu este o poziție adversarială, ci una de cooperare. Și atunci ce trebuie să-i spui este că îi recunoști dreptul de a obiecta. Recunoști validitatea. Când obiectează, nu spui nu. Spui, e o întrebare foarte bună. Repeți întrebarea. Spui, da, și alți clienți au gândit cum gândiți dumneavoastră. E o întrebare pe care o primesc des. Și în felul ăsta îi dai semnalul că nu e nicio problemă. Nu suntem adversari, nu suntem oponenți. E ok să întrebi. Pasul următor, investigarea. Faptul că știi ce te-a întrebat nu înseamnă că știi ce gândește, care e natura obiecției. Și atunci, în pasul ăsta întreb. De exemplu, dacă el spune, zice, aș vrea un sistem care să miște mai repede. Vorbim de computere. Ce înseamnă repede? Habar n-ai. Și atunci trebuie să întrebi și spui, ok, ce folosiți acum? Ce folosiți acum? La ce vi s-a părut că e dificil, că e lent? Cum ați defini să se miște repede? Ce ar însemna pentru dumneavoastră să se miște repede? În ce programe? Și abia atunci, după ce investighezi, dai seama dacă obiecția e ceea ce ți-a spus el sau de fapt ascunde altceva. După ce ai investigat, ești gata să clasifici. Adică ce fel de obiecție asta este? Una de amânare, este o obiecție de producție, obiecție de față de vânzător, e obiecție față de brand, e obiecție față de buget. Abia după ce ai făcut investigarea, ești în stare să faci clasificarea. Ai înțeles despre ce e vorba? Ok, acum poți să continui și să tratezi obiecția. O să discutăm în alt episod, că sunt multe metode de a trata obiecțiile. Tratarea este răspunsul la obiecție. Bun, pasul următor. Obținerea acordului. Ție ți se poate părea că ai răspuns foarte bine și genial, dar el poate n-a înțeles ce ai spus. Poate ai vorbit tehnic. Poate ai făcut referire la niște noțiuni pe care nu le are. Poate n-ai înțeles bine întrebarea și ai răspuns la altceva. Și atunci trebuie să-l întrebi. Ok, i-ai dat soluția și spui, răspunde asta obiectul dumneavoastră? Și aștepți răspunsul. Iar în pasul 8, verificarea, în pasul 8 verifici că el consideră că a trecut. Da? Deci răspunde, bun, dacă răspunde obiecția dumneavoastră, putem considera subiectul ăsta închis? Iar în pasul 9 poți încerca o închidere de probă. Da? Aici e o discuție, e cu... Trebuie să fii atent, nu închizi după fiecare obiecție. Da, a făcut obiecție, pac, închizi. Pentru că după aia devii un vânzător de tip vechi. Always be closing and never take no as an answer. Dacă obiecția a fost una majoră și ai răspuns bine, poți încerca închidere de probă. Mai ales dacă vezi că de el dă semnale de cumpărare. Dacă nu, poți să vezi dacă mai există obiecții. Poți să întrebi. Alte întrebări la care v-aș putea răspunde? Și îl stimulezi tu să-ți mai obiectezi. Dacă nu are nimic de obiectat, încerci o închidere de probă. În niciun caz nu termin discuția fără să încerci o închidere. Dacă ai răspuns la obiecții. Bun. Acum, tipuri de răspuns. Nu ne vom ocupa de ele acum, doar le amintesc pentru episoadele următoare. Rebuttal. Tehnica da-dar, contra-întrebări, testimoniale, reformulare, conversație pozitivă și garanții. Fiecare merită câte un episod de shorts și probabil că va avea un episod de shorts. Ok.
Asta este ce vreau să rețineți, este că e un proces pe care îl putem executa ca un proces și că este un element al jocului social. Nu e ceva cu răspuns fix, cu o formulă rigidă. Ok, asta este. Pe data viitoare. La revedere!